Vă salut, bine ați venit pe canal, Mihai aici. Prezentăm mai departe în seria de porți logice, circuite simple ce se pot forma cu tranzistoare bipolare NPN BC547. O poartă logică sau negat, principiul său de funcționare este următorul. Va returna valoarea 1, adică va alimenta circuitul montat la ieșire, atunci când ambele tranzistoare sunt blocate, având valoare logică 0. Este situația observată în acest moment. Niciunul dintre tranzistoare nu este activat, deoarece fiecare întrerupător conectat la baza sa este deschis sau nu este apăsat pentru a activa tranzistoarele. Aceasta este situația din tabela de valori. În rest, toate celelalte utilități sau modalități de utilizare vor da valoarea 0. Deci, dacă cel puțin unul dintre tranzistoare este activat, vom obține la ieșire valoare 0. Circuitul montat la ieșire nu va fi alimentat. Avem simbolul derivat din poarta logică sau prin adăugarea punctulețului negru de negație. Și schematic o prezentăm astfel. Observăm la circuitul de ieșire avem un consumator montat în paralel cu cele două tranzistoare, care la rândul lor sunt montate în paralel, având conexiune fiecare la colector, colectorul primului cu colectorul al doilea în acest punct, respectiv emitorului celui de-al doilea cu emitorul primului conectat în acest punct. Astfel încât dacă activăm curentul pe fiecare, pe cel puțin unul dintre tranzistoare sau pe ambele, tensiunea la bornele consumatorului la ieșire va fi nulă și deci nu va circula curentul pe această porțiune. Avem schema completă a circuitului, formată dintr-o baterie de 9V, aceasta, care alimentează modulul de putere al breadboard-ului, două întrerupătoare S1, S2, normal deschise, acestea negre mici, rezistoarele R1, R2, de 1 kΩ fiecare, pentru a asigura tensiunea de prag. Observăm, acestea sunt conectate mai departe la baza tranzistoarelor și desigur LED-ul montat în paralel cu cele două tranzistoare, care este la rândul său mai departe conectat la un rezistor R3 aici, pentru a fi protejat. Exemplificăm utilizarea porții. Acum, având ambele tranzistoare blocate, circuitul de ieșire este alimentat. Am apăsat pe cel puțin unul dintre ele, am blocat curentul la ieșire, am apăsat de asemenea pe celălalt, am blocat curentul la ieșire, am apăsat pe ambele în același timp, am blocat curentul la ieșire, acum le-am blocat pe ambele tranzistoare și circuitul la ieșire este activ. Dacă v-a plăcut conținutul, vă mulțumesc foarte mult pentru vizionare și aș aprecia un like. Pe data viitoare, o zi bună!